Hello, hello. We are live again. I have a very, very great visit from a friend from my old city where I spent my holidays as a child. And yeah, now they visit me, he and his family, and yeah, I will do a treatment for them. Okay, ja, ich habe eine ganz tolle Visit bekommen seitdem ich Kind war und meine Ferien, ja, Sommerferien war ich immer unterwegs zu meiner Oma und dort haben wir uns kennengelernt und es ist eine sehr lange Freundschaft, mehr als ja, 20 Jahre ungefähr. Und jetzt hat er mir einen Besuch gemacht und dafür werde ich ihn eine Behandlung machen. Ok, salutare, salutare! Azi am primit o vizită din Cugir, orașul vacanțelor mele. Eram mereu la bunici, la Cugir și acolo ne-am cunoscut peste 20 de ani. 20 și puțin de ani, cei mai tineri nu mai suntem. Și azi am primit o vizită. Bogdan, salutare! Salut, salut! Pe Bogdan îl găsiți în Cugir la farmacia? Farmex. La Farmex. E o farmacie de succes. Omul chiar a investit nu în medicamente, ci în plan de afaceri. E totul pus la punct. Și mă bucur că, cum zic bătrânii, voi tinerii faceți una și alta. Noi tinerii am înțeles următorul lucru, că dacă nu investești, n-ai cum să ceri. Dacă nu investești, trebuie să mergi mai ieftin decât concurența ca să supraviețuiești. Dacă investești, ai un pic mai mult și satisfacție e pe măsură. Ok, o să-i fac un tratament. În spate o vedem pe soția lui Bogdan. Hello, hello. Hello. Da, ea este pe masa de elongație. O etapă premergătoare. Dinaintea ruperei pisicii în două. Ok. Bun, stai să pun așa camera. Ok. Bun. Ceva probleme mai serioase? Nu. Chiar aici? Nu simt nimic. Ah, ok. Mâna un pic. Articulația un pic limitată. Ok, doare ceva când ridic mâna? Nu. Se livrează tensiunea din ureche și este... Eu am tras pe tati de urechi puțin. Ești supărată pe mine? Ha? Să-mi arăți ce-ai desenat după aia, ok? Încurci și degetele, le punem în spatele capului. Așa, asta pe piciorul meu.
Hi, James. Hello from New York. Okay. Eu tenho estado a funtar. Vezi că mobilitatea e mai bine. Vezi? Da. E mai ușoară? Mult. Și asta? Ok. Super. După, n-ai voie să pui mâinile aici în spate. Da? Vreo săptămână. Ca să nu că ți se dizlocă iar ușor, știi? Și eu o să-ți dau pe o foaie ce să mănânci ca să nu-ți inflameze corpul. Ok? Bun. Da? Relaxa, nu? Hai să-ți fac o bine. Să lași bazinul mai de. Da? Să lași mai. E comod? Da. Ok. De voluntari, nu? Trage mai în piept. Ah, ok. Trage mai în piept. Și dăm afară. Yeah, hello, here is Janus Bobit, CLM Chris Leong method. Yeah, I have a great visit from the country where I spent my holidays as a child. And now Bogdan with his family is in visit in my city. And yeah, they call me to give them a treatment. We are in my praxis. There behind is his wife on the table, and Bogdan is in front.
ce Cuba. Dau pe acum apă? Dau că a început să sughite. Vrei tati apă? Bine. Apa nu e rece. Am apă caldă, dar asta tot după aici. Și mobilitate redusă.
aici se oprește. Deci, mai dau un minut. Poți să-l treci pe ăsta în bine sus? Bună, Elisav Nitnelav. Te aștept la Brașov. Momentan nu, dar na, va urma și Europa. Hi buddy, hello, hello. Ok. Atunci te aștept în Brașov. Pleca. Danemark. Ok. Cine te-a făcut să sughiți? Ha? Mă, nu mă păcălești. Nu, tu mă păcălești. Te strâng papucii? Nu, că sunt aluani. Cât te strâng? I-a luat. Ești furat lui mami? Am crezut că te Un strâng. tigru roz. Ai atins un cu tigru? Sau? Un tigru roz. Tigru roz ai desenat? O să am acum un pic nevoie de tine, dacă... Da. Da? Numai... Uite cum. Doar ce? Nu. Dar tu nu-i fără aici. Apăși aici, te rog, să nu se ridice... Așa, uite așa, cum mine? L-ai prins cu reteaza.
Mai pui și în partea asta. Acum asta era lucruri imposibile. Ce? Să doar picior. Da, știu. Nu? Deci, arată. Cum ești? E bine, nu? Așa, așa. Da, da. Și genunchiul. Și genunchiul am vorbit asta. Ok. Când eram mic ziceam, eu sunt suliț. Nu ziceam, eu sunt suliț. Eu mă las pe tine, da? Și tu mă împingi așa, jumătate forță, 3 secunde, da? 3 secunde, dai drumul, 1, 2, 3, pauză. Lasă-mă acolo. Ok, împinge. 1, 2, 3, pauză. Împinge. 1, 2, 3, pauză. Mai am un pic de fel de știu, da? Să le ridică pe sus. Așa. Îmi dai genunchii. Pe partea nu. Așa. Bun, întinde picioarele. Acum, te urci așa cu picioarele. În fund. Pe tibile lui. Nu doare, nu e nimic. Da? Pentru că păsezi exact pe tibile. Ridicăm capul. Lasă capul pe spate. Trage mai rapid. Dăm afară, bagi din gură și închizi obrazul. Încă o dată, trage mai rapid. Dăm afară. Așa, poți să te ridici, da? Ușor, bați în sus. Așa, capul sus. Și relasăm de mâini, da? Hai. Da, știu. Că are grijă, suntem primii lui copii de a da share-uri. Hello. Yeah, I am Ionuț Bobiț, Romania, Brașov. Chris Leong, CLM Method Titar. Yeah, I have a visit from a good friend from as I was a child, and now he visit my country.
And with his visit, he visit also my cabinet. The little one. Fă cu mâna la cameră, da. Da, ok. Ok, cum ești bun, da? Super. Ok, da? Ne întoarcem pe parte. Așa. Uita la fond. Picioarele jos. Și... Ok, te las un pic ca să se regleze iar. Ok. Cum se simte? Extraordinar. Chiar Mai ușor? ca nou. Da? Da, mult mai Mai ușor? mobil, mult mai... El avea probleme pe șold și mobilitatea redusă, era și un disbalans, poziția șoldului nu stătea cel mai optimal. Am reglat astea și mișcă-te puțin, poți să te ridici un pic în picioare, să, știu eu, fac câțiva pași. Incredibil, oare zici că am scăpat de E greutate. Așa. de 2 saci de Da. balast care îi duceam după mine. Chiar foarte tare. Foarte, foarte tare. Vă recomand cu mare, mare drag să-l vizitați pe Ionuț. Are mâini de aur și așa cum el spunea la început, cel mai bun lucru e să investești și să investești în tine, în dezvoltarea ta, creșteți în fiecare zi și aveți grijă cum folosiți cele 24 de ore pentru că aici se face toată diferența. Vă salut și vă recomand cu drag să veniți aici. Pe Bogdan îl vedeți în Cugir, la farmacia Farmex. Farmex. Este în Cugir cea mai mare farmacie. Da, da, ne Și- bucurăm de cea mai mare popularitate. Încercăm să fim o farmacie ca odinioară, o farmacie îndreptată 100% spre pacient, să oferim oamenilor valoare și tot timpul mai mult decât produse farmaceutice. Ok. Prea puțin se întâlnește în ziua de azi o mentalitate de asta în sistemul ăsta farmaceutic. Toată lumea vinde, bagă pastile în tine că sunt bune. Nu, aici primiți și consiliere pentru a fugi de pastilele astea zilnice ce ni le prescriu din toate direcțiile și e un plus pentru că sunt, știu eu, tineri care de acum încolo asta vor face, știu eu, 30 de ani, 40 de ani. Cât Dumnezeu o să rânduiască acest lucru. Corect. Ok! O poftim și pe doamna. Ok, ea a cântărit totul, a văzut care sunt mișcările acum. Sper că cu cea mai mare încredere să... Ok. Mai stăm puțin, am fost da? Probleme pe undeva? Da, am scolioză. Ok, scolios. Exact într-o omoplață așa. Eu mă uit în oglindă că îți văd. Ah, ok. Ok, deci între omoplațe durere. Mhm. Acolo am și cel mai mare grad, undeva la 42. 42. Mhm. Ok. Noi mergem până la 40, am plecat. Prea mare presiune. Too much pressure. Scoliosis more than 40 degrees. Yeah, TITAR is also for scoliosis. Yeah, 240 degrees. More than 40. Yeah, you can treat very, very well. But the pain, you can have less pain. But the form from scoliosis can be the same. But for the patient, it's good because they didn't have so much pain anymore. Ok. Da, deci scolioza se poate trata și cu această metodă până la 40 de grade. Iar 42. 42. 2 merge? Nu, deci se tratează orice fel de scolioză, doar că reacțiile și îmbunătățirile peste 35-40 de grade sunt doar calitatea durerii, deci nu mai e atât de dureroasă. În schimb, forma scoliozei e mai greu de îndreptat. Se stopează ce-i drept, ceea ce tot e bine. Și vedem acum ce putem să... I give my best.
dacă înveți prea mult. Din liceu ai făcut-o, nu? Din La copilărie. 12 ani. Ok. mi se- Aici doare? Da. Ah, ok. Aici? Nici acolo, dar nu așa tare. Așa, aici doare. Da. Mie mi-e greu să fac mișcarea asta, știi, de Ce obicei. greu? Da. Ok. Adică Acum să nu crezi cum că e? mâinile. E ok. Acum. Am chiar ușor. Pare. Și n-am făcut nimic. Da. Asta merge mai mult. Mhm. Ok. Ai făcut până acum ceva tratament pentru scolioză? Da, am făcut ceva gimnastică medicală vreo 4 ani. Ok. Am avut și un corset. Ah, ok. Și cam atât. Ai stopat să înțeleg evoluția. Nu știu dacă chiar, că am avut mai puțin, știi? Am vreo 3-6, nu, și de la sarcini mi-a zis că, operația e singura chestie care se mă îndreptă 100%. Ok. Eu am voie să fac ceva pentru scolioză, da? Ce? E foarte bine, nu? Se simte foarte... Nu, că nu doare Uite, nimic, da? a fost blocat și în articulație. Tu te uitai? Suntem și noi live. Live. Stai să încarcă. Interesant când faci manevrele astea și după aceea mă simt așa, că n-am născut. Știi, nu mai circulă sângele foarte bine. Nu mai am nicio treabă. Își dă drum, blocajele se desfac, se eliberează tensiunea și bine? Nu mai bine. Ok, împreunăm degetele și le punem în spatele capului. Așa, ok. Te lași pe piciorul meu. Le ridicăm picioarele. Mâinile la urechi. Te duci cu spatele. Ok. Nu știu bine. Poți să pui iar în fund. Ok, cum e acum? Foarte bine. Mai bine? Da. Hai să ne mână. Ah, ok. Mai ușoară? Da. Uite, ai și flexibilitate mai bună? Asta categoric că țin, dar eu nu se Simți, pare, nu? se pare ca de mâna mea. Ok. Important este să nu pui mâinile la spate. Înțeles. Da? 2 săptămâni. Spălat pe spate. Important, la mașină. Da, nu duc mâna în spate. Pe pacheta din spate. Întorc, bătrânește și nu altceva. Pentru că se dizloacă ușor și după aia, iar doar aici. Înțelegi? Okay, after this treatment, don't put your hands here behind because you will have again shoulder in pain shoulder. Okay.
Aici ți-e ridicat, Da. știi? Și atunci prin sare am încercat să... Ok. Pe care vrei tu. Stop. Ok. Ok, siamo bene. Cred că mai fac probleme. Ok, pe partea cealaltă, te rog. Stai să fii. Dă-l jos. Acum nu. Nu, 10 aici. Un pic frumos mai în față. Stai așa, stai. Aici, aici. Nu? Nu putem. Așa, dar să stai dreaptă. Și bag un pic burta mai spate. Ok, rămâi așa, te rog. Știi cum ai pus de instructor, știi? Și acum montează picioarele. Sculptor. Mecanică. Și ceva robotică, știi? Acum montez robotul. Acum e cum? Puteți piesele. Oh. Partea cealaltă, te rog. O să văd roase. Te-a durut cum am apăsat pe mâna asta?
ce să vedem. Ok, te ridici puțin în picioare, vreau să-ți fac un alt test. Picioare, pentru spatele. Stop, stop, așa. În poziția asta, rulez capul, mâinile până, rulez. Ok? Și după aceea duci înapoi, vreau să duci ceva. Ok? Bine, merge 2 puncte. Să simțim acolo. Vrem să plecăm? Da. Ok, înapoi. Încă o dată. Ok, mulțumesc. Ok, acum merg pe spate. Împingi 3 secunde în mine, pe drum. 1, 2, 3, pauză. Ok, împinge. Da. 1, 2, 3, pauză. Împinge. 1, 2, 3, pauză. Bună, apeși un pic aici, te rog. Aici? Aici. Aici. Da. Tare sau puțin? Mă tare. Da. Ok. Să faci mai faci. Ah, ok. Ok, nu te apeși? Da. Stai mai mult, stai. Să moară. Uite aici să apeși, te rog. Așa, nu, din partea de ea. Da? Ia un pic de te rog, stânga. Deci uite așa cu mâinile și apeși aici. Doamne, Eu știu. Ții presiune. nu-i tot la ție. Apoi, bun, da, fii atent. Faci presiune, uite așa, ușor și rămâi acolo. Da? Și vreau să simți dacă se depătează când eu fac comande. Ține, m-a apăsat. Mai. Fără milă. Apasă. Acolo. Lasă. S-a dus. Atât că viața. Ok, hai să vedem și partea asta.
Uite aici. Băghe. Unde ai întârziat tu, prințesa? La piscină. La piscină? Da. Ține și tu acolo la mami. Așa. Așa. Cum e, bun? Azi, da? Da. E ok, prost. Dar ce pocnesc toate? Nu Îi erau dau la acum locul la tensiunea din viserile. Ia stai că te... Stai aici, mă, frumos, hai că ție câte una. Zi, vin adevărat de schia lui Ionuț. Știi cum mergem noi pe schi? Cum faci Puteți pizza? numai Ia, să- Arată-i la Ionuț Arată-mi, cum vezi faci că îi dai pizza. mâna peste cap iară și vine mami cu doare după aia. Arată-mi Arată-mi cum faci pizza. pizza. Cum faci pizza? Mai știi? Hai. Vezi că dai telefonul cu Hai. jur. Cu schiile mele. Mă cu schiurile. Bine. Vine un pic în sus. Hai, hai aici. Hai că te Ale. țin. Ale. Azi în Hai. sus. Un pic, hai, mai pune un pic pe tibile ei. Încă legat așa. Și tu o ții pe mami de mânuță. Aici de fie frică, da? Mai bine. Nu, așezat. Stau. Da. Așa, fără frică. Nu doare, că... Nu, Nu, mă. lasă-te cu toată greutatea. Așa. Lasă-te că nu. Nu doare, că e o pârghie care nu doare. Dă capul sus. Ce are aici? Ah. Tati, ia telefonul de acolo. Ai tensiune scăzută, tensiune mare? Pulsul foarte mare. Pulsul foarte mare, mâine pe abdomen. Spune amore, je t'aime. Ok, trage în pier. Dar închizi gura și lumea mea. Încă o dată, lasă capul mare. Încă o dată. Și mare. Lasă capul mare. Ultima de asta mi-era frică. Știu, de-aia am făcut gentle, pentru că la fete e un pic cu pulsul, știi, după aia. Trebuie să veriți că ești pulsul și trebuie să te înveleți mai să O să trezi și dai pus dacă vrei să... Sus. Așa, ți-a sus. Ok, te relaxezi 2 minute. Hello, hello, happy to see a lot of people here. Saludos. Yeah, all around the world. Hello, hello. Yeah, I'm finished now. And I wait to rest a little bit and then look a testimonial. Ok, ne-am terminat. Așteptăm 2 minute să se liniștească puțin. Și după aia, da, o părere, aștept și cred că intru în weekend și eu. Ok, cum te simți? Te simți, da? Ok, ne tragem pe parte. Pe partea asta. Așa, ușor, ușor, ușor. Picioarele jos. Mâinile jos. Ok. Mișcă puțin, cum îți simți zona aia afectată de Nu simt scolioză? nimica. Mă simt perfect. Mulțumesc foarte mult. Ok. O primă impresie? Stai Mă că simt un om nou, se simte complet. totul Nu mă mai ușor. doare nimic. Sincer, Ok. cel puțin într-o plus chiar nu simt acum în Da, momentul ăsta nimic. tensiune. Nici o tensiune, nici o durere, absolut nimic. Mă bucur. Mâinile să vedem. Articulația umărului. Aici, cum e? Nu, perfect, nu E mă bine, doare da? nimic. Ok. Și brațul. Super, da? Deci am câștigat în mobilitate. E mult mai mobil, uitați până unde își duce mâna. Ok? Și pe spate. Mult. Deci vine exact în dreptul capului. Stânga. Ok. Și aici. Super, da? Deci nu avem voie să punem mâinile în spate. S-a spus pe banchetă pe asta și... Mulțumesc din suflet. Și eu. Ca niște mâini de aur. Mulțumesc că ați bătat drum până la Brașov. Da. O să revenim cu siguranță cu proxima ocazie sau mai repede, cât o să putem de repede o să revenim. Da, mulțumesc. Mulțumim. Mulțumesc și eu, mulțumesc. O să facem și o poză după aia. Ok, I'm ready now. And thank you for all your views and following. You can follow me on Ionuț Bobiț CLM. And yeah, I am practitioner from Chris Leong Titar CLM method.
Ok. Bye. I wish you a great weekend. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Mă puteți vedea și dați-mi like, follow și pe Instagram, Ionuț Bobiț CLM, și pe Facebook, Ionuț Bobiț CLM. Dacă aveți întrebări, scrieți-mi, vă răspund cu mare drag, cu mici întârzieri că sunt multe mesaje, dar tot ce ai căutat e de bun augur. Okay, was salut, ich wünsche euch schönen Wochenende. Ihr findet mich auf Ionut Bobit CLM, sowohl auf Facebook als auch auf Instagram. And yeah, ich wünsche euch schönen Wochenende und ja, wer weiß, wie wir uns treffen. Wenn ihr mich auf der Straße seht, dacă mă vedeți pe stradă, cel puțin în Brașov, oriunde, vă rog, opriți-mă, spuneți-mi, au, mă doare pe aici, pe acolo, vă fac cu drag ce pot atunci, pe moment. Ok, vă salut și toate cele bune!